Nu pentru o lopată de rumenă pâine, nu pentru pătule, nu pentru pogoane, ci pentru văzduhul tău liber de mâine. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane, pentru lacrima soarelui tău pus în lanțuri. Bine v-am regăsit, prieteni, la Înțeleptarea României. Mă bucur mult de tot că ne revedem și în acest an la emisiunea voastră preferată, emisiune animată de personalitatea multiplă, multilaterală, aș spune, a profesorului Lorin Fortuna, omul care însuflețește, care dă viață și consistență acestei emisiuni și, în general, mișcării civice și ezoterice din România. Îl salut cu mult drag pe Lorin Fortuna, a venit la Arad la prima ediție a Înțeleptării României. Și eu vă salut cu o corecție, nu însuflețește, înspiritește. Înspiritește. Așa. Nu ne-am mai văzut cu prietenii noștri de anul trecut, de la sfârșitul lui 2013. Spuneți-ne care sunt evenimentele marcante. Sunt multe și chiar aș ruga cei care ne urmăresc pe chat sau ceva să-și modereze întrebările, numai dacă e ceva legat de ce spunem. Multe probleme fundamentale și deosebit de importante de spus și aș vrea să ne concentrăm pe asta, eventual pe urmă să vedem dacă mai sunt ceva. Sigur. Dar astăzi, mai ales că e și prima și după o lungă întârziere. Deci, Apocalipsa trebuia, după cum ați și văzut unii din materialele transmise, Apocalipsa trebuia să se declanșeze pe 21 decembrie. Da. Nu s-a declanșat pentru că s-a ajuns, vă spun ce s-a întâmplat, s-a scos la mezați, la poker, cum ar veni. Totul sau nimic. Deci la negociere? Totul sau nimic. Nu, totul sau nimic. Adică puteam să pierdem tot ce am avut doar pentru că nu aveam suficient ca să păstrăm ceea ce era. Credit astral? Credit astral, da. Deci acum pot să vă spun că din câte cunosc, satelitul este al grupării de civilizații virtuale de tip hominid individual, neagresional, civilizațional, virtual și autentic băștinaș în cadrul lumilor planetare a planetei în a cărei lume planetară medie suntem integrație existențială, ca să folosesc formula întreagă. Deci, nu eram în această postură. Deci s-a riscat totul și s-a câștigat în 19 spre 20 acum. Deci, competiția trebuia să meargă până în apropierea, cum să spun, perioadei apocalipsei legate de ciclul anotimpurilor, adică 21-22 martie, care pe calendarul hexadal însă vine cu o lună înainte, vine 21-22 februarie, dar cu o lună înainte la ianuarie, acum vine 19-20 ianuarie, că e ziua aceea cu februarie, când, mă rog, nu vine anul ăsta, dar a fost cu un an înainte și când a fost cu, nu știu dacă cu un an înainte, când a fost atunci cu 4, a băgat un an în plus. Trebuie să se știe că abia la 5 ani acum se formează, deci este mai scurtă, cum să spun, perioada care așa abia la 5 ani se adună pe calendarul hexadal odată. Adică planeta între timp s-a mai apropiat de Soare. Și deci anul este mai mic acum. Așa. Și în concluzie trebuia să se termine la perioada asta apocalipsă. Deci practic intram, ce să vă spun, praf ne-au făcut. Praf am fost făcut. Vai de capul nostru. Așa, și nu numai eu. În care gorilienii au provocat această competiție civilizațională? Să nu mai folosim gorilienii. Civilizația hominidă. Hominidă, da. Veți vedea, am primit informații. Civilizația hominidă este un produs al mai multor civilizații. Deci nu numai goriliene. Uitați-vă la mine, că și nasul de vulturi și, cum să vă spun, deci sunt mai multe treburi legate care au concurat la... Este un produs realizat prin cooperare de mai multe civilizații virtuale și poate și de asta a ieșit, mă rog, s-a întâmplat ce s-a întâmplat pe această planetă datorită acestui produs ființial deosebit pe care au reușit să-l realizeze chiar unele antagoniste între ele, dar care și-au pus problema atunci. Deci a fost o perioadă... un melanj genetic funcțional, nu? Da. Și atunci, când s-a realizat, a existat o cooperare corectă. Ulterior, cooperarea a degenerat. Și s-au devenit antagoniste și în sfârșit. Și în acest context, deci în 19-20, iarăși s-a întâmplat, deci au fost prinși cu o trădare. Deci au încălcat regulamentul competiției. Și s-a făcut o contestație, s-a ajuns până la Domenicos, conducătorul supremațial Domenicos, și rezultatul a fost că s-a stopat temporar
continuarea competiției, așa, după care stoparea temporară s-a transformat în stopare definitivă, s-a negociat. Pe undeva am și fost favorizați. De ce? Pentru că conduceam destul de, cum să spun... Prin Domenicos, da. Nu. Gruparea noastră Civilizații Virtuale, în cadrul acestei competiții, conducea cu un scor destul de substanțial, să spunem așa. Nu pot să spun exact, nu știu exact cum, dar în orice caz se menținea un avantaj constant, care probabil a determinat alte civilizații să tragă concluzia că este mai bine să se întrerupă decât să se constate în final că, cum să vă spun, a câștigat cu tare și a pierdut cu tare. Știți? Așa s-a convenit, s-a întrerupt, cum să spun, și s-a mai folosit s-a mai folosit formula respectivă. Pot să vă spun că în momentul de față ni s-a transmis și transmis la toți, să știe acum. Deci, deocamdată nu mai funcționează decât la nivelul, hai să spunem așa, cuplului combatant suprem. Eu și cu Anca Vahnovan mai suntem încă supuși. Aveți încă Nu. Suntem supuși unor constrângeri datorită cărora avem și dreptul de a, cum să spun, de a blestemiza. Adică încă mai suntem supuși așa, ca o armă, cum ar veni. Exact. Ceilalți nu mai trebuie să blestemizeze, nu mai trebuie să depolueze, crucea energetică pentru ei nu mai funcționează. Deci este ca o perioadă de relaș în care, în momentul de față, se duc tratative la nivelul factorilor civilizaționali interesați în gestionarea existențială al planetei, a lumilor planetare și în special a lumii planetare medifizice în care suntem integrați existențial, urmând ca în funcție de rezultatul la care se va ajunge să se realizeze un statu quo și să se intre în cum să spun, în perioada de stopare temporară, adică în fenomenul, iarăși, noi am explicat și am spus, deci Apocalipsa are două etape. Una este înștiințarea cu privire a ceea ce urmează să se întâmple și a doua, aceea este revelația. Apocalipsa, deci termenul grecesc. Apoi urmează stoparea temporară care n-a fost corespunzător conștientizată până acum și este fenomenul în sine, după care urmează selecția ființială. Așa. Deci s-ar putea să se intre în această selecție ființială sau să se întâmple altceva. Depinde cum se înțelege. Relativ la ceea ce spuneați dumneavoastră săptămâna, într-una din ultimele emisiuni cu privire la percepția că Soarele este un imens centru informațional, da. Am cules o știre astăzi legată de faptul că observațiile de ordin fizic denotau faptul că activitatea solară a scăzut mult în intensitate. Da, deci mai mult decât atâta, dacă vă aduceți aminte, se vorbea despre o alunecare spre roșu a Universului. Cu ocazia asta am aflat și câte civilizații roșii erau implicate în Universul nostru, inclusiv ca civilizația agresoare care au venit. Deci pot să vă spun, deci pe lângă civilizația balaureană roșie, de exemplu, civilizația dragoniană roșie, civilizația păsăreană șoimiliană androgină roșie, civilizația păsăreană pupăzană pupezană androgină roșie, civilizația bovineană roșie, exista și o astfel de civilizație și în sfârșit. Încă, deci toate acestea au condus la, ca să se înțeleagă de ce, deci ele, având baze aici, aveau nevoie să fie alimentate mai mult cu roșu. Pentru că în bazele în care ei evoluau la nivelul acestei planete, explicam la un moment dat ce se întâmplă, ca și cum pentru noi se filtrează lumina respectivă la nivelul ochilor, da. Cum ar veni, așa, adică lumina care vine la soare, soarele este roșu. Da. Deci, japonezii, cum spuneau, aveau și un film, soarele e roșu, dacă vă aduceți, așa, și Romifune, dacă vă aduceți aminte sau ceva. Deci, numai că noi filtram această lumină și la noi venea lumina albă, dincolo venea altă lumină, sau cum să spun, sau din lumina albă ei filtrau roșu, noi nu stăpânesc încă acest subiect complet, dar cam așa se întâmpla și se furniza mai multă lumină roșie datorită acestui fapt. Este în curs de revenire și bănuiesc că se va vorbi în viitor de o deviere spre azur, spre albastril. Da. De ce? Datorită implicării civilizației cașalotiene. Da? Și datorită, cum să spun, deci strategia pe care a pus-o la punct Domenicos
în colaborare cu gruparea noastră de civilizații hominide, deci s-a dovedit a fi, în final, cum să vă spun, nu câștigătoare, dar una dintre cele mai bune strategii, în sensul că ne-a dus la un rezultat care la început aproape că nici nu era de sperat, mai ales după marea trădare a lui Mihai Eminescu, numărul 8. Deci 808, mai mulți au primit cifra asta, 808-2008. Deci atunci Mihai Eminescu numărul 8 ne-a dus în cea mai groaznică situație în care am fost și au pregătit-o de așa manieră, sprijiniți cu civilizația arachnitică tarantulară și alte civilizații, încât să nu mai putem ieși din prăpastea în care ne-au prăbușit atunci. Ei, s-a reușit, am revenit și acum au ajuns ei, Mihai Eminescu numărul 8 și cu gruparea din jurul lui, într-o poziție, hai să spunem, așa, într-un mod mai diplomatic, delicată. Am înțeles. Da. Vor vedea acum în continuare ce se întâmplă. Care este situația agresiunilor arachnidotarantulare și a frecvenței și intensității acestor agresiuni? Deci ei au pierdut o bătălie asta care a fost în 2013, am înțeles, deci astea erau conducători, competitori, după care se pare că n-au mai putut continua și, din câte știu, au determinat o altă competiție. Vreau să spun că la începutul acestui an s-a desfășurat o competiție, a fost în competiție cu civilizația babuineană. Babuinică, da. Deci de aici, dacă ați văzut, cu Vladimir Putin. Da. Cu Vladimir Putin și vreau să vă spun, dacă n-ați știut, cu primarul dumneavoastră Falcă, care e babuin, dacă vă uitați la el. Da? Au nasul triunghiular, aproape perfect, și nările deschise puternic. Deci exact așa. Deci ce-au făcut? Ziua dânsului ieri, îi faceți o bucurie. Ieri? Da. Aoleu. De ce nu mi-ați spus? Că îi trageau un blestem ieri. E o informație publică. Aha, n-am știut, înțeleg. Nu, dar se pare că nu mai s-a convenit ceva și nu era. Nu. Ce-am ratat, domnule, chiar că îmi pare rău, cum să vă spun. Acum puteți să-i spuneți și noastră la mulți ani primarului. Nu-i spuneți. Nu, un astfel de om nu pot să-i spun la mulți ani. Așa, din potrivă. Dar păstrăm deocamdată statul quo, așa. Și vreau să vă spun că aici explică totul. Deci pur și simplu l-au sprijinit pe Putin și civilizația babuinică de așa manieră încât pur și simplu i-au dat peste cap, deci i-au părăsit. Deci cașalotenii au ocupat mare parte din spațiul Statelor Unite ale Americii. Da. Că ați văzut că a venit deci acea Uland sau cum o numește, sau Angela... Așa, dar secretarul de stat. Da. Mă rog, nu secretarul de stat, era ceva pe la secretariatul de stat pe acolo. Exact, așa. Poziția adjunctă. Deci ea a venit speriată de faptul că nu numai Victor Orban, să știe că a încheiat cu rușii un tratat să le facă o centrală nucleară, la fel ceilalți. Deci sunt în relații diplomatice foarte bune. Da. Deci au făcut... S-a produs o trădare de asta deosebită la nivelul unor țări europene, între care inclusiv la noi. Deci ceea ce ați văzut, deci de-aia au venit la Băsescu, pentru că Băsescu încă era fidel acelei Americi care el crede că acea Americă mai este arachnitică tarantulară sau, mă rog, așa cum a fost. Da, nu mai este. Este mare parte acum a cașalonienilor și vreau să vă spun că din acest punct de vedere, pentru noi acum Băsescu este mai puțin rău și chiar ar putea fi util în viitor în funcție de, cum să vă spun, este ca la un calculator și lumea trebuie să înțeleagă treaba asta. Deci, într-un calculator, dacă ți-a făcut rău calculatorul ăla și îl percepi ca pe ansamblu ca fiind rău, trebuie să știi că dacă îi scoți softul de acolo și pui alt soft acolo, ăla merge altfel. Da, sigur. Deci cam așa ceva se întâmplă în momentul de față cu Băsescu. Nu spun că în totalitate, pentru că din câte cunosc, fondurile de investiții astrale în Băsescu nu sunt, adică cașalotenii au acolo o contribuție care ar putea fi considerată determinantă. Dar, pentru a fi valorificată, este nevoie de un timp. Aha. Înțelegeți? Ori, acum suntem presați de apropierea intrării în stand-by. Deci problema mare care se va pune va fi în timpul stand-by-ului. Adică în timpul negocierilor care se vor desfășura în cadrul acestei perioade.
Asta e problema. Va fi esențiale. Asta va fi pentru lumea planetară, pentru lumea planetară medie. Pentru lumea satelitară și mă aștept din acest punct de vedere, deși nu acum, ca după ieșirea din stand-by, cei care vor fi aici se constate că dintr-o dată Luna, adică satelitul, are și o lume planetară fizică, în care se vor duce reprezentanții grupelor de civilizații virtuale, cum să vă spun, de tip hominid, așa, autentic băștinaș, și vor evolua în continuare acolo. Ei nu sunt prea mulți în momentul de față, vor fi probabil ceva mai mult, se estimează, ca urmare a, cum să vă spun, ca urmare a negocierilor care se vor purta în perioada de, așa, de stopare temporală, și din punctul ăsta de vedere spațiul existențial este acoperitor acolo. Mai mult decât atât, din câte cunosc, deci dacă vor evolua cum trebuie acolo și șanse au acum să meargă, indiferent de cum va merge planeta, acolo e o evoluție puțin diferită, de ziua, noaptea acolo sunt altfel decât, cum să spun, așa. Ca durată? Ca durată, pentru că tot timpul, cum să spun, satelitul se mișcă în jurul planetei. Ați înțeles? Deci este obturat și de planetă și de, la fel, planeta este mai puțin obturată de satelit cât este satelit obturat de planetă, când este de partea cealaltă. Știți că volumul e mult mai mare. Așa. Și utilizând modelul fizic vorbesc, că modelul informatic înseamnă altceva, baze de date, deci și rețele de dimensiuni diferite, care, cum se spune. Da, aveți totuși o întrebare. Da. Întreabă un telespectator dacă ați citit cartea Inuaki, reptilianul din mine, de Ariana Hawa, publicată în 2008, și dacă ați citit această carte, ce părere v-a făcut, având în vedere că există niște... Eu îi mulțumesc, numai că atât am discutat de Inuaki și reptilianul din mine, îmi pare rău că dumnealui abia acum a venit, deci nu o să mă întorc cu ani de zile în urmă să spun ce-am... Deci atâta spun, Inuaki înseamnă reptilian, și o să vedem acum, reptilian iguanifer, Ki înseamnă ființă individuală, deci sunt ființe individuale din planeta Inua. Da? După cum Anunnaki înseamnă ființe individuale din planeta Anuna. Ki din Anuna. Da? Da. După cum și alte, în sfârșit. Astăzi o să vă arăt, de exemplu, câteva poze, să vedeți o iguană, să vedeți, o să începem să aducem fotografii ale unor personaje deosebite care s-au manifestat prin performanță ființială, cum să vă spun, individuală deosebită, și să vedeți ce erau de fapt. Da? Am câteva exemplare aici. Da? De unul este falcă. Cu Putin a fost neașteptat. A fost extraordinar. Babuinizare, da. Bun, și faptul că s-a găsit, am găsit acel exemplar care seamănă. Bine, toate treburile astea au fost lucrate, sigur. Adică nu întâmplător am ajuns acolo. La Ocon a publicat. Sunteți întrebați dacă nu e vorba despre o carte science fiction, acest Inuaki, reptilian. Nu. O cunosc pe femeia respectivă, care este psiholog, altfel se numește. Am și blestemat-o la un moment dat că m-a rugat altcineva, deci este reptiliană, asta este. Ce să spun, da. Și când la un moment dat am colaborat cu ea și se punea problema să colaborăm, zic, adică ea a recunoscut că e din București, comunicare, mă rog, cu o sursă, eu am spus la fel, zic, hai să colaborăm, a fost bine sau ceva, până la un moment dat am înțeles că cineva a blocat-o, deci stop cu asta, așa. Deci s-au separat taberele, cum ar veni, așa. Asta a fost situația și... Da. Puteți obține comunicări pe aceeași problematică, dar cu rezultate diferite? Sigur că da. Ei pot să coopereze sau nu. Și spuneam, v-aș ruga, deci cei care ne trimiteți mesaje pe mail-uri sau ceva și ne cereți... Deci mă refer în primul rând la chestiuni de agentură. Nu ne mai pisați cu că ați visat nu știu ce și nu știu cum și asta e... Deci trebuie să vă fie clar un lucru, deci asta vă spun. Deci noi avem comunicare, eu am comunicare. Și nu numai într-un singur mod, în mai multe. Deci degeaba vii dumneata să-mi spui mie că ai visat cu tare, că nu știu ce, că mă întreb că trebuie, că ți s-a spus să-mi dai, aș spune unul, ci că primeam un mesaj de la cineva care l-a visat noaptea și era un tip negru, așa, în care, cum să spun, îi cerea, ia legătura cu fortuna, întreabă cu fortuna, așa. Și am răspuns scurt acolo, frumos, așa, i-am spus, domnule... Și-a dat numărul de la unitate. Nu, e clară, cum să spun. Dar îi răspund de o manieră ca să îl pun în evidență ce este, de fapt, să înțeleagă și ceilalți. Și spun acum, i-am spus așa, ca dumneata,
să iei legătura cu mine, poți să o faci. Dacă eu să iau legătura cu dumneata, trebuie să primesc și eu mesajul ăla. Aha. Ori eu nu l-am primit. Da. Mai mult, dumneata vorbești de o ființă neagră care nu știu ce, noi lucrăm cu albul. Ei, mi-a răspuns frumos înapoi, da, își dă seama că nu știu ce, că trebuie... Asta este situația. Deci nu mai veniți cu... Iar cei care ați colaborat cu noi, asta vreau să spun și asta ar trebui să înțeleagă. Sunt câteva persoane care au avut de pătimit și care n-ați fost sincere cu noi în colaborarea respectivă. Ați crezut că ne păcăliți sau nu știu, mă rog, ne-ați păcălit pe undeva. Și ulterior ați avut probleme și ați văzut că nu ne mai implicăm. Trebuie să știți un lucru, că de asemenea am primit informații care ne-au spus, domnule, ăsta e agent. Salut. Un timp au fost mascați. Nu se știa. Să spună, da, noi încercam cu ei să facem ceva, ei nu făceau nimic. Dar vineau cu tot soiul de motivații. Că așa, că nu știu ce. Că... Bun. Acum, văzând că se întâmplă anumite lucruri, au revenit, că se simt așa, că nu știu ce. Deci trebuie să se știe. Deci acele persoane pe care nu le mai contactăm, trebuie să știe că noi primim informații în astral în care ni se spune, lasă-o, domnule, că nu-i, sau lasă-l, ăsta e agent. Da? Sau este, fie că e agent astral, cum să spun, mistic sau ceva, fie că e agent a unei agenturi de aici, care e pus să ne frece vorba aia. O să trebuiască să luăm publicitate. Și... Da, asta mai vreau să spun, o să spun după amiază. S-au acordat un număr de ranguri, deci aveți un zeu la Arad. Da. Nu, spuneți nu. Nu spune? Nu, niciun caz. Nu. Ăla cel mult poate să fie Daimon. Deci, zei, așa. Și cineva... Președintele Consiliului Județean. Deci, Anca Vacnovan a primit o anumită informare și mi-a spus, și de unde vine Dumnezeu? Zic, nu, uite, mi s-a spus. Și de la Domnul Zeu. Domnul fiind, Domnul Suprem, cum ar veni, iar pentru civilizațiile neagresionale civilizațional, rangul este Zeu, dincolo este Daimon. Ați înțeles așa? Deci ei, la ei, așa, ei au domnul Daimon. Ați înțeles? Numai n-au făcut-o terminat. Da. Deci ei n-au făcut un cuvânt derivat din toată treaba asta. De ce? Pentru că, sau poate că nu știm noi. Numai la noi s-a încercat păcălirea asta cu Dumnezeu, că vezi că... Da. Așa. O să luăm publicitate și revenim cu multe subiecte extrem de interesante astăzi la Deșteptarea României. Stați până în ultima secundă alături de noi, pentru că profesorul Fortuna mai are de comunicat încă extrem de multe lucruri esențiale astăzi. Publicitate. Am revenit, stimați telespectatori. Sunt o serie de știri care au un conținut ezoteric și care se leagă între ele. Profesorul Fortuna a adus un material intitulat Fenomen bizar în Norvegia, o scădere bruscă de temperatură a congelat peștii din apă. Mii de heringi au fost congelați de vii pe țărmul insulei norvegiene Lovund, în urma unei scăderi bruște de temperaturi cauzate de vântul puternic. Avem și o poză pe care o să o vedem ceva mai târziu astăzi în emisiune. E o scenă, într-adevăr, de un caracter vizual extrem de puternic, o fotografie făcută de Ingolf Christiansen, un locuitor al insulei, în care un pește, un câine, se adapă pur și simplu din acești heringi congelați în natură. Deci, practic, a venit fluxul. E ca un covor. Și fluxul a înghețat. Refluxul nu s-a mai produs și au înghețat mii de pește. Uitați-vă ce acolo, 10.000 de. Da, uitați-vă, chiar nu există o explicație științifică directă. Ichtiologul norvegian Arild Slote spune că de obicei heringii noată pe sub gheață, însă în acest caz au fost surprinși mult prea aproape de mal. Da. Ce se întâmplă de fapt? Deci nu se va înțelege decât dacă vom explica ezoteric. Deci pleacă civilizația delfiniană, probabil, sau alte civilizații care sunt implicate în treaba asta și le pleacă gnomii. Adică cei care animau ființele medii, da. Aceeași problemă. Animatorii, da. Și plecând, ei trebuie să iese, să producă, cum să spun, o ieșire naturală din scenariu, cum ar veni. Deci asta este regula. Adică n-ai voie să-i faci să dispară dintr-o dată, să vadă, parcă erau niște heringi pe aici. Până noi pescuiam heringi, dintr-o dată nu se mai găsesc heringi. Unde sunt heringii? Ca și cum tot așa, prin ștergerea unor linii de
telecomandă într-un soft, dispar toate maimuțele, nu? Sau dispar ceva unde? Sau... Deci nu, deci n-au voie să facă așa ceva. După cum aici sau veți vedea și ce se întâmplă cu delfini în Japonia și uitați-vă ce masacru au făcut japonezii. Acum să înțelegeți de ce, inclusiv, nu la toți spun, că sigur și la japonezi există, dar sadismul asiatic se vede și la japonezi în vânătorii de balene și de delfini. În două materiale aici, unul pe care l-a adus domnul profesor, tradiție sau masacru, sute de delfini au fost capturați în Japonia și urmează să fie uciși. Un material pe care l-am găsit și eu pe site-ul Prime Moldova, scandal în Japonia, mii de delfini sunt uciși de pescari în golful Taiji cu ajutorul autorităților nipone. Și mai vreau să vă mai spun încă ceva, v-aș ruga să comentați dumneavoastră pentru că mi-a spus că ați văzut un film deosebit. Este vorba de Diane Fossey, o zoologă și o antropologă americană care s-a specializat în studiul gorilelor, implicată în, cum să vă spun, în sprijinirea reprezentanților, cel puțin animalieri de la noi, a civilizației gorilei, care există și o civilizație gorileană care are și ea, cum să spun, reprezentanți la noi, așa, care a fost asasinată, efectiv, a stat câteva luni printre gorile și asta a motivat mai departe de ce o să vedeți dacă odată are nasul lui Benazir Bhutto, deci este clar că este un produs domenicos, cum să vă spun, la fel ca și cea care a jucat în Sigourney Weaver, care mi-a spus că o să spuneți, o să completați, așa. 1988. Vreau doar atâta să spun că inclusiv civilizația babuină și acolo a intervenit să distrugă gorilele și cei care au văzut și acel film, că o să vorbiți poate și despre el, cu actorul ăla, nu scapă mie numele acum, care în sfârșit era internat, că omorâse pe nu știu cine în sfârșit într-un spital psihiatric și că nu vorbea sau ceva și că s-a dus, a fost marcat, a trăit printre gorile și a rămas stupefiat când a văzut că au venit vânătorii de gorile care pur și simplu omorau gorilele. Și șeful unei, cum să spun, sau conducătorul unei familii de gorile a sărit să-l apere și l-a omorât pe el. Și el n-a putut să uite treaba asta. Deci ca să se vadă, deci lupta dintre babuini, deci reprezentantul principal este Putin și civilizațiile goriliene. Nu știu care este reprezentantul cel mai important al lor, așa, în sfârșit, s-a dat inclusiv sub această formă de masacrare, așa cum pe de altă parte hominidul Yeti era un hominid și un gorilean. Aș dori și rog pe Laocon, dacă de fapt am văzut, să schimbe unde sunt denumirile de ascensiunea gorileanului sau așa, dacă poate să facă această corecție de ascensiunea hominidului. Și să vorbească de faptul că este de fapt un produs al mai multor civilizații, între care și civilizația gorileană, dar și civilizația vultureană și... Nu, ne așteptăm la o ascendență a agresiunilor din partea civilizației babuinice? Păi au pierdut competiția acum, nu mai are sens să mai facă ceva. De ce? Au încercat să se răzbune pe Republica Moldova. Republica Moldova a fost ca un tampon între noi și ei. Adică, cum să vă spun, dacă vă uitați puțin reprezentanții babuinilor de la noi, este fanfaronul de Crin, George Laurențiu Antonescu, este un om care a fost deosebit, dar uite că acum din câte știam eu la un moment era șeful agenturii rusești la Padzaikin, Ivan Padzaikin, așa, cântăreața aceea, nu scapă, Marina Voica. Marina Voica și țineți-vă bine, dacă vă uitați bine o să vedeți profilul babuin, Daciana Ponta. Da? Deci și ea face parte din civilizația babuinică. Babuinică, uitați-vă la ea, da. Ponta nu, el. Ponta este aracnidic tarantular și pe filiera lui Atila, Kelemen Hunon. Acum oarecum își modifică, parcă nasul îi se mărește puțin, o să vedeți. Trece în zona babuinică și Ponta. Nu știu dacă trece sau nu trece, dar s-ar putea, așa. Și în schimb unii dintre ei își schimbă fizionomia de-a lungul, de exemplu, cum să spun, eu m-am uitat și eu pe mine și am văzut că aveam fizionomii diferite la vârste diferite.
Deci trebuie să știe cei care, dacă mi-ar vedea pozele când eram mai mic sau ceva, nu aveam profilul, cum să spun, care l-am acum și care... Da. Deci dacă vreți să spuneți acum de Dian Fossey și ce știți dumneavoastră cu filmul? Da, e un film făcut, eu l-am văzut la începutul anilor 90, din câte țin eu minte, făcut undeva la sfârșitul anilor 80. Sigourney Weaver a interpretat-o într-o producție hollywoodiană decentă, un film decent care s-a ținut aproape de povestea originală. Dumneavoastră ați făcut o serie de trimiteri în ceea ce privește fizionomia acestui zoolog și antropolog american, cu o poveste poate nu atât de cunoscută în România, dar care e un nume de referință, în special în Statele Unite ale Americii. Eu invit Dian Fossey, se scrie, da. Vă spuneți dumneavoastră cu Y. Dian, deci Dian. Fără E la sfârșit, Fossey cu 2 S. Merită să-i vedeți profilul. Vorbesc acum la combatanți ezoterici și la colaboratorii noștri. Merită să-i vedeți profilul, să vedeți profilul nasului lui Benazir Bhutto, să vedeți implicarea lui Domenicos și multe altele. Da, am să scriu pentru telespectatorii de pe chat cum mi se ortografiază numele, pentru că e un pic mai deosebit, având în vedere că fiind vorba despre o femeie, ne-am fi așteptat să aibă acel E la sfârșit, Diane, da, dar se scrie Dian pur și simplu. Eu aș mai vrea să adaug acum, ați primit colaboratorii care sunteți la misiunea Misiunea Astrală România, care a devenit Misiunea Astrală România Înțeleaptă, ați văzut că între timp s-a deschis și o pagină Misiunea Astrală Europa Înțeleaptă, a apărut prima traducere și mulțumesc domnului Sorin pentru prima traducere a primului capitol din Constituția de la Timișoara, inclusiv în engleză. Se poate vedea inclusiv pe site-ul Virtual Civilizaționalism, deci două cuvinte, unul în engleză și, mă rog, dar spuse invers, așa, dar site-ul este în limba în engleză. Și vreau să vă spun, cei care ați primit materialul legat de vectorii ființiali, colectivi, respectiv individuali, lumești, respectiv europeni, respectiv statali, ai acestei ere până la ere numărul 9 în curs, până la declanșarea fenomenului de, cum să spun, stopare temporară, ați putut citi acolo că se obișnuiește ca înainte de asta, deci în cadrul, nu așa ni s-a transmis, că s-a făcut o selecție până la nivelul 6, urmând ca, probabil că și având în vedere că s-ar putea să, fiind mai puțin, s-ar putea să dureze cam vreo 600 de ani dacă lucrurile merg bine, adică evoluția peste vreo 600 de ani, am înțeles, se va afla planeta noastră în punctul cel mai apropiat de poarta stelară, adică de zona constelațională, când se poate deschide poarta galactică. Vorbează evadarea din zodiac. Da, și atunci se poate produce evadarea din zodiac, cum se spune acolo, și deci se scurt-circuitează, dacă vreți, sau se scurtează corespunzător era numărul 9, probabil, da, ceva peste jumătate, 600 de ani, cum mai sunt aproximativ acum, și nu o să fie până la sfârșit, iar vectorii care vor fi atunci, sau până la sfârșit, așa, vor mai fi încă 4 vectori adăugați. 6 au fost acolo, în total sunt 10, pentru că noi suntem, cifra noastră este 10. Numărul 10 asociat grupării de civilizații virtuale, neagresionale civilizaționale. Ce vreau să spun? Fiecare vector colectiv, și citeți pentru cei care n-au știut, la nivel lumesc, vectorii colectivi sunt etnia Zulu, integrată în statul Republica Sud-Africană, este etnia din care a făcut parte Nelson Mandela și am însă vis-a-vis de Mandela niște rezerve și o să le spun. Etnia palestiniană, o să vorbim și despre ea acum aici, foarte important, și uitați-vă ce se întâmplă și nu se lasă și nu se lasă și nu se lasă. Luați exemplu și spun la toți etnii palestiniene, vom fi liberi sau vom muri? Ăsta este principiul pe care trebuie, nu
trădarea care se întâmplă la noi. Nu, cum să vă spun, dar o să vedeți și asta din ce cauză este așa. Deci au fost cândva, o să vedeți ce înseamnă în drept de preemțiune aici, în sfârșit. Apoi, etnia Quiche, integrată predominant în statul Guatemala, este etnia din care face parte Rigoberta Menchú. Așa. Spune Mendrino că Mandela nu a fost Zulu. Statul Cuba a fost Hossa, mă rog, na. Da. Nu te ne spune atunci, explică ceva. Apoi statul Venezuela. Da. Venezuela, deci mi s-a spus, deci a fost încă o dată. Noi am spus că la vremea respectivă am primit din astral înștiințarea că actualul președinte al Venezuelei pur și simplu a trădat și l-a iradiat și l-a dat pe mâna americanilor, efectiv, și așa pe Hugo Chavez. Pe Hugo Chavez, Hugo Rafael Chavez, așa. Statul Venezuela și ca misiunea Astrală România. Așa, ce înseamnă aceasta? O să spunem și, iar vectorii ființiali la nivel lumesc au fost 1. Hugo Rafael Chavez, 2. Oliver Tambo, deci atenție, nu Nelson Mandela, 3. Fidel Castro, 4. Julian Assange, 5. Osama Bin Laden și 6. Tatăl personalității desemnate ca vector ființial fundamental individual masculin al erei lumești numărul 9 ale PM6. Se va afla cine este, nu vreau eu să... Așa. Deci, este din mișcarea noastră, atâta pot să spun. Deci noi, dovadă că am fost aici, ca mișcarea noastră este pusă la nivel lumesc. Da. Și să explic de ce. Nu că ne facem reclamă sau mai știu ce. Tot fundamentul ideologic a venit prin noi, într-un context în care, prin mișcarea noastră, într-un context în care România era stat înainte mergător. Și vreau să vă spun că în acest spațiu teritorial sunt două Românii. România înțeleaptă, încep cu ea că este principală, cu un număr 2% poate din populație, și România deșteaptă cu restul populației. Da. Care se va duce corespunzător în alte părți sau șmecherii. Da. Șmecherii. Cu alte cuvinte. Deci de la, cum lăsând la o parte, față de demoni avem o altă, cum să spun, adică demonii din civilizația cașaloteană. Ei sunt demoni, așa. Alții, cum să spun, sunt cu totul altfel. Și vreau să rog aici la Ocon, dacă ne ascultă, în enunțarea ființelor demonice, persoana este și într-o parte și într-alta. Deci începe cu persoana ca și la noi. De ce? Că persoana oscilează. Poate fi când inteligentă. Persoana este inteligentă, adică poate fi mai mult egoistă sau mai puțin egoistă, dar trebuie să fie aproximativ echilibrată din punct de vedere egoist-altruist. După care la ei vin demonii, bufonii nu sunt. Deci bufonii nu sunt. Deci vin persoane, demoni, cum să spun mai departe, sunt diavoli, bestii, persoane, am spus de la 4 și monștri, așa. Iar la noi sunt tot așa persoane, cele care, se știu și am fost pus acolo până la sfârșit, mulți au întrebat de pontifi. De ce? Pentru că cuvântul nu este cunoscut la noi, a fost uzurpat, da? Vorbesc, suveran pontif, pontificatul cu tare, nu sunt. Cândva poate au fost, nu știu, dar în sfârșit. Ce vreau să spun cu acești vectori ființiali? Iau dreptul de preemțiune. Deci la selecția acum care va fi, inclusiv la noi, o parte din vectorii noștri încă mai au contribuții nedominante, așa, din partea altor civilizații. Dar s-a emis o hotărâre și o legislație de preemțiune în care, având în vedere situația prin care am trecut și abuzurile care s-au făcut, deci ei nu au voie atunci când gestionează existențial, în perioada când gestionează existențial o personalitate care are un rang astral mai ales. Deci, începând cu zeu, cum să spun, zeu statal și mergând mai sus, așa, deci nu au voie să-i facă rău. De ce? Pedeapsa este și mai ales poate fi controlată de către ceilalți, așa. Se respectă asta. Cei care merg în continuare acolo să știu un lucru, să-și aștepte la treaba asta. Vor trebui în continuare să muncească, să strângă fonduri și să se autorăscumpere ei pe ei mai întâi. Statul astral, care va fi România astrală, sau România în prima fază, următoare, înțeleaptă, va contribui în a-i sprijini cu fonduri.
Va contribui. Cu împrumuturi sau în funcție de meritocrație chiar gratuit, cum se spune așa. Dar nu va avea fonduri pentru a-i răscumpăra pe toți. De ce? Funcționează ceea ce se cheamă un samsariat ființial. Ați înțeles? Adică mulți dintre civilizațiile celelalte care au luat, cu unele se poate discuta, adică ei sunt colecționari, cum ar veni. Și domnule, vorba aia... Că se pot negocia anumite armistiții? Da, și e ca și cum te cheamă unul și spune, domnule, nu vrei un cap de bouri din 1850? Sau... Uite, în condiții bune, trebuie chestii, deci poate să vină cineva să spună, domnule, nu vrei un Rafael Sanzio de la 30 de ani? De ce? Poate vrei să-l iei și îl faci de acolo, că el ulterior a devenit poate altceva. Dau un exemplu acum, nu așa. Da. Ați înțeles? Dar vă pot da un Rafael Sanzio de 30 de ani. Îl altuiți de acolo și îl creșteți din nou, adică, cum să spun, îl întineriți cum ar veni. Ați înțeles? Aveți o întrebare? Iar numai puțin și asta să spun. Deci ăștia sunt cei care sunt colecționari. Vin și investezi. Și domnule, el pe undeva te ajută. Bineînțeles că vrea să câștige. Vrea să câștige. Dar sunt ceilalți care dimpotrivă sunt samsari. Păi investesc în ăsta, de ce? Să arăte-o pe urmă, că nu-l lași, îl țin cu dinții și scot pe dânsul nu știu cât. Ați înțeles? Ei, într-o astfel de situație funcționează această legislație a preemțiunii. Deci, unii dintre ei, cei care au, cum să vă spun, în acționariatul lor, acționari care sunt din această categorie de tip samsari, așa, vor trebui să se răscumpere față de aceștia. Dar aici se poate ajunge la o mediere sau la un arbitrat sau chiar la o judecată, la niște ierarhii. Deci nu negociezi tu direct cu el, îl lași ca să te jefuiască. Nu. Care vor hotărâ în funcție de și vor stabili un preț, de exemplu. Ei, prețul ăla însă va trebui plătit. Deci trebuie să știe toți că vor trebui să meargă acolo, au dreptul de preemțiune, un zeu statal la nivel pentru 10 persoane. Deci poate să-și ia părinții, de exemplu, poate să-și ia, cum să vă spun, copiii care are, prietenii, are dreptul și la câteva, încă nu s-a hotărât, ființe colective, de exemplu. Poate să-și ia școala, de exemplu, în care a învățat. Ați înțeles cum să spun? Adică dar când se va duce, emite dreptul de preemțiune, deci el va trebui să-și evalueze bine și li se va deschide comunicarea să vadă, domnule, ce posibilități au. Că nici celor nu le convine să rămână cu ceva ce nu le trebuie. Sigur. Dar sigur că nici... De ce? Pentru că dacă ești pus în postura că să plătești pe unul cât pe 10, adică sacrifici pe unul și iei 10. Deci să se înțeleagă că așa merg lucrurile acolo și uite, ce spunem noi acum, dați-vă seama ce importanță are pentru restul lumii și ce ar însemna dacă noi am putea face o politică de pe acum de salvare a personalităților. Mai ales, deci, robii lui Dumnezeu, ați văzut ce am scris acolo. Uitați-vă, chiar acum ni s-a trimis un link foarte interesant, un pastor din Africa de Sud, atenție, i-a îndemnat pe cei prezenți la predică să mănânce iarbă pentru a fi mai prezenți, mai aproape de Dumnezeu. Și e chiar o fotografie aici, cum mănâncă... Da, este posibil ca pentru cei de acolo să nu se uite un lucru, nu numai asta. Pastorul Lesego Daniel, din nordul Pretoriei. Se poate altceva. Deci gorilele sunt erbivore. Bănuiesc că mai degrabă este vorba de gorile. Adică de gorilieni, vreau să spun. Ați înțeles? De reprezentanța civilizației goriliene. Așa. Deci, acum cu Mandela, în legătură cu Mandela, am spus ce se întâmplă acolo. Persoane de culoare. Deci Mandela, mi s-a spus, a trădat. Sigur că avea motive, adică are, cum să spune așa, circumstanțe atenuante. Da? S-ar fi putut să moară, deci fusese deja acaparat de cum să spun, de arachnidii și tarantulari, deci nu mai avea alte... Asta era. Ei, cel de care, cum să vă spun, cei care îl aveau în gestiune, și iarăși aici e implicat Mihai Eminescu numărul 8, nu s-a implicat să-l salveze sau ceva, n-a avut încotro. Și atunci au acceptat statul african multirasial. Din punct de vedere... Deci aici e că n-ai voie să faci ură de rasă sau n-ai voie să faci discriminare de rasă. Deci asta este o altă politică indusă
de arachnidi și tarantulari care la ei și ceilalți își fac o purificare foarte puternică la nivelul rasei și cum să spun de ce, că știu ce înseamnă asta. Asta e valorificarea astrală, e ca și cum, ca să se înțeleagă un lucru, ca și cum combini un cal de o rasă cu un cal de altă rasă. Este ceva de catâr, da, nu catâr, dar este ceva care nu mai interesează pe nimeni, are caracter aiurea. Adică ăla nu se potrivește pe urmă cu restul. Vrei să-l împerechezi, nu știi cu cine. Deci, ca să se înțeleagă ce înseamnă treaba asta, ăștia sunt metiși, ăștia sunt mulate sau ceva. Deci nu le face nimeni un bine, le face numai un rău. Iar legislația care s-a făcut este în sensul ăsta. Deci el a acceptat această variantă. Deci din cauza asta aici îl vedeți pe Oliver Tambo, da? Tambo, da. Și înainte Steve Biko era sau ceva. Deci nu a fost Mandela, da? Deci Mandela, Biko, da, din acest punct de vedere, a trădat. Și mi s-a mai spus încă ceva. Acum pot să vă spun că am aflat. De fapt, Mandela, Kumi și ăsta, Ariel Sharon și așa mai departe, în final erau niște zombi. Adică ce era? Ca să sigur că da. Nu mai. El zâmbea, cum să spun asta, dar nu mai erau ființe individuale superioare. E ca și cum la un calculator, să se înțeleagă, luăm modelul informatic, pui un calculator în priză și îi scoți legătura la internet. El merge. Da, sigur. Sau nu-i faci nimic, îi dai drumul, scoți, nici aia nu mai pui. El se aprinde treburi, dar nu mai e decât hardul acolo. Ăla nu mai este calculator. Da? Deci ăla nu mai... Deci dacă ai scos softul... Nu mai are comunicare... Sigur că da. Deci aia nu mai este ființă. Platformă foarte restrânsă. Nu mai este ființă. Este un hard a unei foste ființe. Am înțeles. Va trebui să luăm publicitate și... Da, și asta vreau să spun, să se știe, că au dreptul la preemțiune fiecare nivel de zeu, începând cu cel statal, la 10 persoane. Deci să știe însă un lucru... Au dreptul să emită, dreptul de preemțiune să se țină acolo. Ei acolo vor trebui să negocieze sau să se judece pentru persoana respectivă și să plătească despăgubirea celor care au investit în el. Deci foarte atenți ce faceți, cum faceți. Din cauza asta spun încă o dată și la tot spun, angajați-vă în activități, în joburi, cum se spune, care au căutare acolo. Nu este nevoie acolo de constructori. Nu funcționează din punct de vedere betoane, treburi, chestii de aia, nu funcționează. Deci totul este informatic. Da. Nu este nevoie de chimie, de chimici, nu este nevoie de fizicieni, nu este nevoie de toate treburile astea. Deci acolo este realitatea virtuală, creația virtuală pe bază informatică. Chiar dacă sunteți în vârstă sau ceva, începeți de pe acum să vă, cât puteți să vă, cum să spun, să vă familiarizați cu utilizarea calculatorului, cu specificul informații. De exemplu, îmi spunea foarte mult, o să vedeți, e foarte multă nevoie de recenzori. Adică să iei un text, o ideologie sau ceva și să reduci, să scoți esențialul de acolo și să-l faci mai puțin pentru a-ți înțeles. Ei, treburi de gen... Asta înseamnă informațională. Da, asta înseamnă ca să poți lucra în animare și programare existențială a ființelor superioare. Dacă nu, vei lucra, și asta... că până acum mi s-a spus un lucru și acum ăsta îl mai spun, deci să se știe că dacă ești gnom sau ceva, tot ființă individuală superioară te numești, dar degradată. De ce? Că nu te transformi tu în câine care face... Nu! Tu rămâi tot ceea ce ești, doar că softul tău se specializează pe câini. Ați înțeles? Programator de câini. Deci unul care vrea să discute cu tine despre una, despre alta, n-are ce discuta, că ții tu informații despre câini. Adică majoritar ai acolo. Da. Restul, ați înțeles care te... Deci ești degradat din punctul ăsta de vedere. Da. Am înțeles. Să luăm publicitate și revenim în câteva minute cu partea a doua a înțeleptării României. Publicitate. Am revenit. O să vă rog să vorbiți civilizat, o să rog pe Mihai să păstreze un ton civilizat pe chat. L-au mai atenționat și alți telespectatori să nu recurgem la genul ăsta de limbaj și eu cred, vedeți că dacă
am ignorat subiectul respectiv, l-am ignorat cu bună știință, pentru că Jupunul Lorin Fortuna v-a înștiințat încunoștințat încă de la începutul emisiunii că sunt foarte multe lucruri de transmis astăzi, foarte multă informație utilă în zona ezoterică. O să vedem și fotografiile despre care discutam, profilul lui Dian Fossey și la fel acea imagine foarte, foarte sugestivă. Aici aveți portretul fotografic al lui Dian Fossey. Da. Dați-vă nasul lui Benazir Bhutto, mic și cum să spun, deci se vede și bunătatea pe fața ei. Da, ochii migdalați, da. Deci a fost asasinată într-un parc din New York, cum să vă spun, a stat aproape jumătate de an trăit în junglă, și a făcut, am văzut niște realizări de ale ei, studii de antropologie pe diferite tipuri de gorile, cum să vă spun, inclusiv ca structură, ca schelet, foarte mult a făcut pentru ele și pentru a, cum să zic. Da. Bun. Mai avem încă o fotografie despre care discutam în prima parte a emisiunii, și anume cea legată de masacrul din Japonia. Aici avem uitați-vă, apa ce au făcut, apa e plină de sânge, uitați-vă ce s-au făcut. Deci să vadă ce înseamnă, cum să vă spun, cruzimea asiatică. Cruzimea asiatică. Și de ce pățesc ei ceea ce pățesc pentru, acum se poate vedea, pentru ceea ce fac cu delfinii. Deci pătimesc alții pentru că ăștia fac ceea ce fac. Așa. Spuneți-mi, pentru că s-a comentat destul de mult în presa românească cu privire la acea inițiativă a lui Remus Cernea legată de recunoașterea delfinilor de persoane non-umane, de acea lege originală. Este non-umane? Non-umane, da. Dar cum? Adică cum? Totuși ca o persoană. Deci el ar dori... Persoană, dar non-umană. Așa, ar dori să împartă animalele în animale superioare, cum ar veni și animale... Da, cu interdicția, bineînțeles, de a fi uciși de delfinii. Și unul dintre statele, primul stat care a recunoscut acest statut, exact cum vrea Remus Cernea, este India. Da. Deci aici este... Are un animator care i-a solicitat sau l-a determinat să... Probabil. Nu, ei doresc și să atragă atenția pe undeva acum asupra, cum să spun, de exemplu, și uite, un colaborator al nostru din București, Băila, ne spune ce mai primește acum. Deci ei încearcă să atragă atenția asupra unor specificuri, a unor, cum să vă spun, unor animale și a unor posibile tipuri de civilizații care se pot realiza. Deci se pune problema, între altele, cum să vă spun, că vor apărea și anumite civilizații noi, cum să vă spun, adică sunt foarte puține civilizațiile neagresionale civilizaționale. Sunt foarte puține. E clar, este firesc să crească. Așa. Și atunci, cei interesați vin și propun, sub diferite forme, posibile civilizații pentru care dau un animal, cum a fost ăsta, de exemplu, este clar că delfinul, ne-am fi gândit și noi la el dacă era ceva. De ce? Este specific, este foarte apropiat omului deja. Sau câinele, sau cum să spun, sau calul, sau cum să vă zic. De exemplu, mi s-a spus că nu există o rasă cabalină. Nu știu dacă este adevărat sau o civilizație cabalină? Da. Și cum există... De exemplu, ca și civilizație, cum să spun, camiliană, nici asta, mi se spune, nu există. În schimb, capul de camil este specific zmeilor, balaurienilor. O asemănare fizică. Aveți o întrebare la obiect formulată de Adi. Ce părere aveți despre ninsorile și furtuna polară din America și părerea noastră despre apocalipsa prezisă de vikingi pe data de 22 februarie 2014? Deci odată ce se întâmplă în America este pedeapsă. Așa, deci prin asta, pentru ce au făcut. A doua oară, vis-a-vis de apocalipsa vikingă, aș spune că, o întrebare este bună, bovinienii, deci vikingii, au fost aliați la un moment dat cu babuinii în, să spunem așa, în competiția aceasta anti-hominidă și anti-așa. Deci... Identificați și personalități americane aparținând civilizației babuinice?
formatul să știe, nu știu acum pe moment, trebuie să mă gândesc la treaba George asta. Bush, chiar. Nu. Dacă vine George Bush Jr., gândiți-vă la nările lui Bush Jr. Acolo este, cum se Mephisto. Da? Da, deci este civilizația draconeană, clar, cum este la noi. Păi uitați-vă că aceea, deci figurile astea sunt, la noi este Vosganian, de exemplu. Paul Everac a fost, nu? Paul Everac, da, Vosganian, deci ăștia sunt reprezentanții. Da, și el este așa. Și nu, ca să vedeți diferența, uitați-vă la George Bush Jr. și la George Bush Senior. Deci nu seamănă unul cu altul. Total diferit celălalt. Deci cu nasul ăla... Așa, și spuneam că bovinienii s-au aliat cu babuinii și au vrut să facă apocalipsa mai repede. Deci ce înseamnă asta? Poate fi considerată, nu pot să spun că stăpânesc acest subiect, l-am investigat cât am putut. Dar ei amenință, de exemplu, la un moment dat, așa am primit niște informații sau așa am dedus eu, poate am greșit, că dacă nu vom fi de acord cu niște condiții pe care ei le vor impune, s-ar putea ca apocalipsa, deci intrarea în stand-by, să se producă printr-un act de sabotaj. Adică anumite civilizații care au o componentă corespunzătoare la nivelul lumii planetare fizice, cum este, adică medii și fizice, cum au fost, de exemplu, delfineni sau ceva, și de mâine nu ieșim la animare existențială. Pac. Nu există. Cum ar veni la teatru. De mâine nu jucăm. Protest, nu jucăm. Nu? Da, nu jucăm. Jucați voi cu aia 3 actori care aveți. Da. Și atunci pe Samoarea, ați înțeles? Așa. Deci ei pot în acest, deși asta se plătește. Deci ies din peisaj, cum ar ies din peisaj, da. Deci nu mai ies la animare și nu mai așa. Și atunci provoacă în mod deliberat cu o lună înainte. De ce au vrut să o facă? Pe undeva și dintr-o sentiment de ăsta așa de a arăta cine sunt și ce pot. Da? Las că vă arătăm noi ce putem. Uite că noi declanșăm apocalipsa aici. Să se vadă ce importanță am fost noi și, sau cum să vă spun. Acum n-aș vrea să-i jignesc. Da. Dar vreau să vă zic că când se știa că apocalipsa va fi atunci normală, dacă tu vrei să o faci înainte, înseamnă că vrei să o provoci. Sau dimpotrivă, s-ar putea să o facă. S-ar putea să nu o facă, dar să amenințe, adică dacă, să se obțină ceva, ați înțeles? Deci problema este ceea ce se va întâmpla cu planeta. Planeta, deci dacă civilizațiile gorilene se vor duce acolo, există două variante. Planeta va fi disputată între celelalte părți care sunt interesate aici. Dar dacă nu avem și noi un control și dacă cașalotenii vor avea nevoie de ajutorul nostru, da, va trebui și noi să lăsăm un segment civilizațional corespunzător aici. De ce? Sunt două rețele de date interconectate. Și cea mai mare este lumea planetară fizică, decât, ați înțeles? Deci dacă nu ai aici o parte corespondentă care să influențeze și să determine și să echilibreze anumite condiții care pot să fie divergente sau chiar amenințătoare, riști ca să influențează partea cealaltă. Ne-ați adus o serie de cărți foarte interesante. O să vă rog dacă aveți... înainte de asta vreau să vă explic ceva ca să înțeleagă. Da. Pentru cei care au primit înștiințările noastre la nivel vectorial ființial colectiv, au văzut că, între altele, așa, să remarc interesant la nivel continental prezența lui Toto Cutugno. Astăzi l-am ascultat și vreau să vă spun, am rămas uimit cum am trebuit să fiu într-un anumit loc. Când a cântat în București, noi de atunci deja, sigur că existam ca mișcare, cum știu ce, într-un parc din sectorul 2. Și a cântat mica, Serenata. Da, și acolo undeva spune de Fortuna. Așa. Și eram cu cineva și când a zis Fortuna, bă, zic, ce are ăsta cu mine? Zic, l-am simțit, dar cu asemenea forță a zis, ca și cum el știa că eu sunt acolo și vrea să-mi transmit un mesaj. Eu atunci l-am luat ca pe un mesaj de, cum să vă spun, de înfricoșare sau ceva de genul ăsta și am zis, săracul, e dus. Da. Deși am apreciat foarte mult să nu se uite că acest om a fost ales să compună adevăratul imn. Adevăratul imn al Uniunii Europene nu este Sinfonia lui Beethoven. De ce? Nu este din generația noastră. Ați înțeles? Da. Adevăratul imn este Insieme.
Așa. Ați înțeles? Da. Când se va conștientiza toată treaba asta și cu Beethoven a fost cu vremea lui, cu treburi, cu chestii. Ei, adevăratul imn este în sieme și l-a cântat cine? Toto Cutun. Toto Cutun, așa e. Și nu întâmplător, Toto Cutun este un, ce să spun, un hominid, așa, când te uiți la el, mă vezi profilul lui Eminescu, cum zic eu, Da. sau ceva. Păcat, au distrus, nu știu cum se va rezolva problema, au distrus efectiv câțiva răufăcători din eminesceni, au distrus tot fenomenul eminescen. Adică ce au făcut? Au trecut de partea răilor. Până aici au fost răi, adică deștepților, vreau să spun așa. Până aici au fost înțelepți, mai departe. E drept că au avut circunstanțe atenuante, cum se spune, dar așa. Vreau să spun aici mai este o treabă la Nana Muscuri, tot același nas. Da. Am lucrat și cu Benazir Bhutto, deci la vectori fundamentali, adică nu la vectori fundamentali, vectori continentali. Așa, îmi pare extraordinar de bine Jupân Țepeș. Nici nu, Jupân Țepeș are un rang astral. Mi-a dat atât de disperat de vreo 2 ori telefon seara și mai că nu plângea, nu știu cum să-l spun. Și ultima dată mi-a spus, invazie de ciori la Viena, ce să fac? N-am fost sau ceva, dar imediat, trebuie să știe că imediat am deschis, m-am uitat pe Viena, pe cum să spun, și am început să iau imaginile, simbolurile, că pot depolua și cu ochii. Așa. Și până la urmă am descoperit simbolul principal. Johann Strauss fiu. Da. Nu știu dacă a avut efect sau dacă a trecut, el ne va putea spune, sau ce a fost acolo. Invazia cu ciori. Care mai este situația în Timișoara cu... O să vă spun. Atâta vreau să-i transmit lui Țepeș să se gândească la 10 persoane de acolo, are dreptul de preemțiune asupra lor, da? Ca cetățean al Vienei, austriac, deci acolo funcționează sau ceva, să se gândească bine din punctul ăsta de vedere. Prietenul lui, care mi l-a dat o dată și mi-a vorbit despre el și nu știu ce, să-l aibă în vedere, probabil nu întâmplător mi-a spus și de ăla, să ia în vedere părinții lui și alții, dar să se gândească și la ceva din Viena. De ce? Viena în mare parte se va duce cu, Habsburgii. Da? Aha. Dar măcar colțul în care el a existat în Viena sau ceva... civilizația dragoniană sau... Nu, ăștia acfilieni, androgini. Da, așa, cu... Pe roșu? Da. Cocoșul cu două, adică acvila cu 2 capete. Așa. Și Emilien Păsărien. Da. Dar să se gândească la treaba asta și să aibă grijă să vadă și, cum să zic, important acest lucru. Și aici vreau să vă mai spun să interpretăm o problemă. Așa, da, să aibă grijă de familia lui Jörg Haider. Să aibă grijă... Fostul cancelar al Austriei, da. Nu. Președintele partidului a fost asasinat. S-a înscenat era un partid naționalist austriac. Da, știu, dar a fost și cancelarul Austriei într-o vreme. Nu. Jörg Haider. Nu, Jörg Haider. Ăla e îmi scapă numele acum, altcineva. Franz Jonas sau nu. Îmi scapă, în sfârșit. Așa, nu Jörg Haider. Jörg Haider au făcut tot ce au putut ca să îmbătășească. Vă transmite Țepeș că a fost anulat efectul de urgență chiar în seara respectivă. Chiar în seara respectivă, da? A fost cu miile de ciori. Țepeș, mă bucur că v-am putut fi de folos. Ați identificat simbolul, da. Da, am identificat simbolul. M-am uitat pe Schubert, am căutat pe Mozart, Când am ajuns la Johann Strauss fiul, atunci, cum să spun, am simțit așa că mă absoarbe, nu știu. Ca să înțeleagă treaba asta. Așa. Și să aibă grijă de prietenul lui de care mi-a spus atunci, poate să aibă grijă să ia un colț de Vienă cu el. Da? O stradă, o piață, ce consideră el acolo, să fie în astral și ceva din Viena. Da? Asta e important. Și ce s-a întâmplat cu accidentul ăsta? Așa vă referiți la accidentul aviatic? Da, accidentul aviatic. Intervine la nivel de stat. Partea lui Adrian Iovan? Da. Deci pentru statul român au fost, Frontul Democratic Român și undeva este, Partidul Republican. Așa. În comuna Beliș,
Deci Partidul Republican cu sediu în Timișoara nu a avut politic ceva ce să facă în România deșteaptă. A făcut... Dar știu că ați fost consilier din partea Am fost consilier, nu, înainte, când a fost cu un sediu în Timișoara, ne-au terminat, ne-au făcut, așa. Dar acolo s-a creat nucleul ideologic al Constituției de la Timișoara. Constituția care este un bun la ora actuală a întregii omeniri. De ce? Ideea de a lega Constituția de un sistem jurisdicțional asociat cu tot ce am făcut noi acolo, vor conștientiza în timp că nu vor putea avea o democrație autentică și mai ales meritocratică, și aici vin din nou și spun, Laurențiu Primo, să vedeți ce îmi semnalează o serie de agenți sau nu știu ce, dom'le, dar ați auzit de Laurențiu Primo, că și ăla vine cu meritocrația și cu nu știu ce. Și a răspuns la unul așa, da, bun, eu am auzit că el vine cu meritocrația, dar eu n-am reușit. Subiectul nostru, deci îl pot citi toți, că este afișat. Cartea lui cu meritocrație nu se poate obține, numai contra cost, nu-și dă mail-ul, n-ai unde să trimiți, nu știi ce să faci, aș fi vrut să citesc. Ați vorbit în 2006 despre Frontul Național Antireptilian, nu? Bun, nu, vorbesc da, ai altă problemă. Vorbesc de meritocrație acum, așa, da. Așa, că el acum a pus problema și noi când am elaborat Constituția de la Timișoara cu principiul meritocratic, l-am dezvoltat corespunzător și am spus meritocrație pe bază de fapte dovedite. Și zic, vă rog să-mi spuneți, Laurențiu Primul ăsta până acum, ce fapte meritocratice a făcut care pot fi dovedite? Că așa ce fac, zic, vin agenții, structurile astea genturale care vin și spun, să aprobe alegerile, da, ăștia au fost maculați, da, hai să vedem ce idei mai apar pe. Uite bă că a apărut meritocrația acolo, hai să facem noi un partid. Apropo de meritocrație, sunteți întrebat pe chat dacă Adrian Iovan merita să moară. Da. Da? Da. Deci răspundeți categoric. Da. A fost pedepsit. Deci Adrian Iovan a fost pedepsit. Da. Deci, odată că era agent. Fiind în aviație, bun, nu se pune problema, dar normal. Unde a căzut pe lângă Beriș. Da. Așa. Partidul Republican, în perioada când era la Timișoara și elaborat, a avut în Transilvania, la Cluj, am avut o structură destul de bună. Și am avut un primar unde? La Beliș. Așa. La Beliș. După asta, ni l-au făcut harcea-parcea. L-au luat, l-au exorcizat, l-au dus. Dar pentru că Partidul Republican este vector statal, Belișul beneficiază acum de o frecvență de vibrație și de o protecție care este mai benefică datorită lui. Ceilalți n-au dat vectori acolo, sau poate au dat vectori în altă părți, vectori malefici. O să publicăm și treaba asta. Ei trebuie să știe și spun acum la toți, atenție pe viitor, nu mai puneți să treacă deasupra Belișului avioane în care sunt oameni care scad frecvența de vibrație. Că se întâmplă ceva ce am mai spus cândva la Rockwell, sau cum se cheamă? Da. Roswell. Ați înțeles? Roswell, în Statele Unite ale Americii. Așa. Ei erau foarte nebenefici. Structura tehnologică respectivă era făcută pe o frecvență mult mai joasă. Când au trecut pe acolo, n-a funcționat și a picat. Și cu fata... La fel s-a întâmplat cu treaba asta. La fel s-a întâmplat cu treaba asta cu Iovan. Pe de altă parte, Iovan, din ce mi s-a transmis, am văzut ce scria el. A fost pus să trăiască, s-ar putea să beneficieze de niște circunstanțe atenuante pe acolo. Ce scria el? Deci el a fost trecut și eu, din câte știu, era revoluționar, considerat revoluționar. Deși nu era revoluționar autentic. Mai știu câțiva aviatori de pe Timișoara care tot așa au fost, dar care n-au fost în sfârșit. N-au, așa. Deci, și l-am ascultat cum spunea acolo, cum se plângea, că atunci când își ia el copilul de la Romanița, că s-au despărțit și se plimbă cu el, copilul îi spune, tată, mergi și mie o jucărie, uite aici sau ceva. Și el nu mai are bani pentru că i-au tăiat pensia de la nu știu cât, la 11.000, cum să spun, de lei. Așa, și el și că trebuie să-i răspund că Dumnezeu nu ne mai dă bani pentru jucării. Nu, zic ai trăiat de la 15.000 la 11.000, nu? Sau, nu, bine, că era mai mult, cât avea el plus. Deci el lua bani de la revoluționari fără să fi fost revoluționar. Ați înțeles? Era un revoluționar fals. Păi numai pentru asta așa, așa, numai pentru așa. Și atunci ce? Nu? A simțit el ceea ce au simțit oamenii noștri. Că nu mai puteau să meargă să mai aducă acasă, nu așa, de mâncare sau mai știu eu ce, și vreau să se sinucidă. Acum a văzut el ce a făcut. Da? Bine, că aici au contribuit și Băsescu și Ponta, așa mai departe. Dar ăsta a tras pentru a treaba asta, așa, da? Că de ce? Sau când vrei să faci așa ceva,
contribuie mai multe chestii. Deci, ce s-a întâmplat? Deci noi acum avem un spațiu de afinitate acolo în Beliș. Vrei să mergi prin Cluj? Da. Sau dacă vrei să mergi pe aici, trebuie să te înțelegi cu investitorii. Deci să fie o negociere, da. Asta e da. Și încă ceva. Deci, atenție, atenție. Când veniți la Timișoara, aveți grijă pe unde treceți. Nu treceți pe deasupra Timișoarei, că s-ar putea să vă pice avioanele. Da? Și așa, aeroporturile sunt scoase în afară, dacă ați văzut din oraș. Asta nu. Acolo au trecut peste zona respectivă. Da? De ce? Peste tot unde au fost atențiile asupra Botoșaniului. Botoșaniului iar am avut o structură foarte puternică. Nu băgați avioane deasupra Botoșaniului, că riscați să se prăbușească. Da? Și a doua oară, sigur că depinde și ce oameni au fost acolo. Că când s-a strâns așa ceva, ce să vă zic? Știți ce mafie este în mafia asta organelor și așa mai departe? Eu nu pot să spun. Vorba aceea, au murit, dar avionul ăla nu cred că s-a prăbușit numai datorită lui Iovan. Nu. Deci acolo au mai fost niște structuri, că dacă acolo era un om benefic, ăla trăgea frecvența de vibrație în sus și avionul nu pica. Exclude orice tip de sabotaj fizic, nu? Sigur că s-ar putea să fie, nu. Greșesc, nu. Sunt sigur că a fost sabotaj. Și din punctul ăsta de vedere. De ce? Și o să vă arăt aici. Unul din cele mai vânate posturi este cel de la servicii de transmisiuni speciale. STS. De ce? Ăla este cel care gestionează toate sistemele de ascultare, de treburi, de nu știu ce. Ăștia toți se speriați de chestia asta că să ascultați. Da? Deci vor să-și pună omul lor acolo, oamenii lui Ponta. Da? Sau mă rog, față de Băsescu. Deci să-l scoată pe ăla afară. Deci din cauza asta a fost a doua oară. Este implicată structura, cum să spun, civilizația virtuală arahnidică tarantulară. Deci ei sunt pe emoțional. Da? Ați văzut că toată treaba asta a fost pe emoțional și a hrănit toți arahnidicii tarantulare. Nu s-a terminat 2 săptămâni, cred că numai așa ceva o să vedem. Așa, deci ei se hrănesc puternic, pentru ei este această energie. Da. Asta este pentru ei. Despre fostul Radu Stroie, ca ministru, vorbim deja la timpul trecut. Pentru că astăzi, la ora 3, și-a dat demisia de onoare. Spunea Radu Stroie, fost actual ministru de interne, regret că acest fapt, prăbușirea avionului, s-a întâmplat în timpul mandatului meu. Da. Deci el n-a regretat. Complet imbecil, complet. Acum se vede ce fel de om a fost ăsta și ce fel de om sunt acești politicieni. Replica ziariștilor a fost, îi mulțumim doamne Anca Vahnovan că ne-a trimis această replică. Vă rugăm să ne scuzați că murim când guvernați. A fost replica ziariștilor la ceea ce a spus Radu Stroie. Aha. Da. Vreau să vă mai arăt aici, deci cu ce se ocupă inclusiv acele servicii, deci ele au și partea informatică. Deci uitați-vă, deci eu am Timișul dă 100.000 de lei pentru Catedrala Mântuirii Neamului. Minunat. Așa. Deci 100.000, nu. Uitați-vă, atâta este articolul, a apărut în 21, azi suntem în 23. În 23, da. Uitați-vă, ca să vedeți ce înseamnă manipulare. Numărați dumneavoastră paginile, astea sunt 1/3 din paginile de comentarii la acest articol acolo, 1/3. Numărați paginile și spuneți câte sunt acolo. 1/3. Să vedeți, căutați pe Tion, dacă vreți, pe Tion. Vai de mine și de mine. Pe Tion. Vai de mine și de mine. Uitați-vă, stimați telespectatori, tot dosarul ăsta este compus numai din comentarii la o nenorocită de știre legată de faptul că Timișul dă 100.000 de lei pentru construcția Catedralei Neamului. Bun, să le fie de bine. Știți cine face treaba asta? Agenturile informatice, unde veți vedea un articol cu un șir de comentarii care nu se mai termină, să știți că ăla e făcut de agenți, ăla e făcut de oameni care sunt plătiți, care sunt plătiți din banii statului și sunt plătiți de la serviciile astea și în special de la serviciul de transmisiuni speciale, care are componentă puternică în domeniul informatic. Ați înțeles cine este omul ăla? Deci el poate să facă vis-a-vis de o anumită treabă, să o comenteze, să-i atace pe toți, deci
Deci bătălia este pentru acel șef acolo și pentru a face așa ceva. Deci uite pe ce se duc banii. Deci vă dați seama câți au câștigat de pe urma acestei maculaturi, deci de pe urma acestui gunoi informatic. Da? Da, și cine a lucrat aici? Că au lucrat, vorba aia, jurnaliști, au lucrat informaticieni. Ați înțeles? No, uite-te cine fac. Și atunci să nu-l blestem pe oprișul ăsta, să vedem, că dacă nu-l dau ăștia jos, cred că o să-l blestemăm noi. Cum să vă spun. Așa, o să trebuiască să luăm publicitate pentru ultima oară astăzi la Înțeleptarea României și revenim cu ultima parte în câteva puține momente. Am revenit în ultima parte a Înțeleptării României. Ne-a mai adus Jupânul Fortuna încă un material, de data aceasta din evenimentul zilei. E vorba despre meeting-ul anti-USL în Piața Victoriei și o petiție pentru demisia lui Victor Ponta. Bun, o să spuneți ok, dar și ce-i cu asta? Păi vorbeam despre un anumit topic, despre un anumit subiect înainte de publicitate cu privire la numărul de reacții la o asemenea știre. Faptul că atâția oameni, atâția, știu eu, internauți simpli ar putea fi interesați de acest subiect, care oricum nu se va întâmpla, demisia lui Victor Ponta, pentru că vrea Băsescu să strângă 20 de oameni în piață și să-i zgândere acolo și determină doi ofițeri să lanseze o petiție pe internet. Problema este numărul acesta imens de comentarii de multe ori existând un șablon foarte comun. Un șablon de exprimare, un șablon de formulare extrem de comun. Asta într-adevăr am remarcat și eu nu trebuie să fii specialist în comunicare. Deci aici este cam tot atâta o treime, n-am pus toate. Deci pe ce merg? Deci uitați-vă aici. Deci merg și cer așa, de exemplu. Ăsta spune așa, fă un comentariu la ce a spus ăsta înainte. Da. Deci totul este o structură organizată în mod normal ca să conducă, să incite, să nu știu ce. Deci din cauza asta spune ei că este agresiune cibernetică fără precedent. Dar se ceartă între ei pe treaba asta. Mai greu e cu STS-ul să depisteze... Uitați-vă aici, sigur că se vede, este Adrian Iovan. Asta mai la tinerețe. Da. Adrian Iovan a murit supărat. Am vrut să mă sinucid. Află care a fost ultima lui dorință. Aici spune despre fiul lui, despre nu știu ce, ca să înțelegeți că eu am cunoscut revoluționari autentici care au vrut să se sinucidă datorită faptului că au fost aduși de boc și pe urmă de pontra în situații existențiale disperate în care nu-și mai puteau plăti ratele, le era rușine să întoarcă acasă, că nu puteau aduce bani și așa mai departe. N-a plătit Ponta, nu, că Ponta este bine apărat de Satan și de nu știu ce, așa, și de nu știu cine e șeful civilizației babuiniene cu Putin acolo sau ceva și cu nevastă sa, dar uitați-vă cine a plătit. Da? Poate nu el trebuia să plătească. Dar vorba aia, cineva trebuie să plătească și l-au băgat în față. Auzi, Jupân Fortuna, totdeauna foarte mulți am trecut prin situații, ne-am pierdut câte un părinte drag, și dumneavoastră, și eu, și mulți dintre noi. Dar asta nu înseamnă faptul că trebuie făcut din așa ceva o dramă mediatică, o adevărată telenovelă lacrimogenă de categoria celei cu Adrian Iovan. Deci ei ce au făcut? Ei și-au făcut pâine acum. Și-au produs pâine. Ei trăiesc pe energie emoțională. Asta zic. Deci toți animatorii lor se hrănesc pe emoțional. Deci trebuie să le dai acolo. Trebuie să vinzi povestea asta cu copilul ăla nenorocit. Din cauza asta, la un moment dat, cum să spun, și când a fost amestecul lor, dar au trecut pe urmă pe altceva, și toate emoțiile astea cu religia creștin-ortodoxă, cu dă acolo, cu festivitate, da, așa, ce să vă spun. Așa, uitați-vă un alt titlu, vi-l spun acolo, singurul oraș din România unde nu va ajunge niciodată șomer. Deci este Sebeș, unul din puținii oameni Asociației Victoria, care este acolo, este bolnav acum autentic și așa mai departe, care este zeu și este acolo în Sebeș. Cine? Nu vreau să-l spun că nu contează. Da? Dar într-un context în care și la noi în asociații
mulți s-au transformat în agenți dacă n-au fost de la început, ce să vă spun, ce probleme avem cu ei și așa mai departe. Acest om a contribuit la salvarea Asociației Victoria de gura celor care nu trebuiau să fie acolo și care vreau să o tragă în jos. Deci eram puși în postura în care Asociația Victoria, ca ființă colectivă, să meargă în zona malefică, adică să meargă la Satan și la Hristos. Avem o datorie față de telespectatori din prima parte a emisiunii și anume imagine pe care v-am promis-o, acea imagine extrem de plastică. Nu, e vorba despre imaginea cu cățelul și cu peștii. Să o vedem dacă o are colegul. Să vadă fluxul înghețat. Uitați-vă. Aceasta este imaginea respectivă despre care vă spuneam. Da, foarte cu heringi înghețat și cu cățelul. Am citit acum un articol, nu l-am găsit acum sau ceva, că așa, total aiurea pus acolo, că noi am putea afla de la ciori să descifrăm limbajul extraterestrilor. De la ciori. Că ciorile sunt foarte deștepte și foarte nu știu ce. Asta a spus o Promearu Timișoare? Cine? Nu știu, nu. Așa. Și am rămas și eu, zic de ce? O fi, probabil. Prietenul nostru, robul. Da. Să vedeți că acolo, cum spun, folosesc exact ce foloseam eu, robul lui Dumnezeu. Păi, zic, ce poți să te aștepți de la robul lui Dumnezeu? Zic că ăsta trebuie dus la Gătaia, să meargă acolo să-i facă arheologie. El acum cheltuie banii contribuabililor făcând arheologie în piețele din Timișoara. De ce? Ca să aibă un motiv să le strice și pe urmă drumarii lui care l-au sponsorizat să aibă așa să pe urmă să repare, înțelegeți? Așa. Bun. Și atunci repede s-a adaptat și robul și să vedeți cum ăștia spun și păi cu ce să faci cu robul lui Dumnezeu? Și cu diaconul, nu? Și cu diaconul, da. Aici vreau să vă mai arăt ceva. Uitați-vă aici, păcat că nu se vede, dar așa. Este Oana Stancu. Așa, Oana Stancu. Ia uitați-vă ce iguană simpatică. Da, o vedeți? Are așa din unghiul ăsta. O vedeți? Privită. Deci trebuie să o privești dintr-un anumit punct. Bolnavă, se luptă cu viața ei, cu nu știu ce, se retrag iguanele. Da? Se retrag iguanele. Și cei care rămân aici nu au nevoie de iguaniferi. Ați înțeles? Și se vede pe ea cum arată, uitați-vă. Eu am apreciat-o ca jurnalistă sau ceva. Da, sigur. Este iguană. Sigur. Ați promis că ne prezentați cărțile. Prezint și cărțile, mai spun câte ceva. Statele Unite sunt conduse de o rasă de extraterestri, susține o agenție de știri iraniană. Da? Vedeți aici. Așa, Realitatea Net, ei prezentau și clipuri acolo și, arătau mai multe. Deci, așa, de când spunem noi acest lucru? Da? De când spunem noi? Ce? Reptilieni? Și reptilieni, și arachnidi, și toți, nu știu cine au mai rămas acum. Acum sunt cașalotenii care au intrat acolo. Așa. A apărut o nouă sectă religioasă în România. Cu ce se ocupă? Liderul acestei biserici este un pastor la 33 de ani, un pastor Ovidiu Petric, fondează Biserica Revoluției. Inspirată direct din evenimente din decembrie 1989. Uitați-vă că cineva îl pune probabil cașalotean. De ce? Este evenimentul, așa cum revolta zeloților, și intrăm cu ocazia asta în cartea Zelotul, pentru care Anca Vahnovan a făcut o recenzie aici și ne-a transmis-o lungă, în sfârșit. O să vă spun doar concluziile care sunt. Așa, acest om încearcă să atragă atenția asupra fenomenului similar revoltei zeloților atunci, ca fiind acum Revoluția Română din decembrie 1989. Ce s-a întâmplat cu ea? Și acum revin la cartea cu zeloții. Deci, cel care scrie această carte, nu spun că în totalitate este adevărat, dar pe undeva este ceva adevărat. Adică, romanii erau exasperați de faptul că evreii și mai ales, eu zic mai puțin iudaiștii, cum spun ei, pentru că erau mozaici, aici confundă el iudaismul cu mozaismul, așa, nu se lăsau cuceriți, nu se lăsau stăpâniți, mereu se luptau, deci pierdeau, plecau romani, vineau, desfințau totul, fugăreau de acolo, au distrus Israelul și ăștia nu se lăsă, ca și acum, nu se lasă și nu se lasă. Și ei spuneau de ce, așteptau și ei. Deci era fenomenul de Mesia, că va veni Dumnezeu și va ajuta. Va veni Dumnezeu și va ajuta, sau Dumnezeu va trimite un emisar, Dumnezeu, Domnul Zeu, cum ar veni, Dumnezeu scupă, așa, și îi va ajuta ca să se elibereze de ocupantul respectiv. Și el spune atunci că bănuiește și aruncă o umbră, să spunem așa, adică o opinie asupra faptului că Saul din Tars
este cel care a creat, inclusiv cu, cum să spun, combinat cu romanii, cu, cum să spun, sau, deci s-a dorit să se facă o religie prin care esenieni în special, deci partea care era mozaică, mai și patriotă și lupta și, deci revolta ei, luptătorii erau patrioți, cum ar fi zeloți, așa spuneau, așa. Deci să-i facă să adere la o religie care să nu mai se bazeze pe legea talionului, adică după faptă și răsplată. Nu, s-a dat un pumn, da, întoarce-vă și aia și spun... Când aud pe ăștia că iubire și lumină, care iubire și care lumină, întreb. Care iubire și care lumină? Ca multă iubire, ca multă lumină, vorba. Așa, nu, se întorci și celălalt. Se întorci și celălalt ca să te lovească și acolo. Ei, și asta a făcut el până la urmă și spune că el nici nu a fost un lider religios, el a fost un patriot. Pe baza a ceea ce a făcut el fiind interpretat ca un mesia, adică ca un luptător trimis de Dumnezeul lor acolo să-i ajute, pe baza lui, ca și cum se va dezvolta și la noi, adică pe baza lui Gelu s-ar fi putut dezvolta o religie, pe baza lui Eminescu o religie, dacă nu făceau ceea ce au făcut. Ați înțeles? În sensul acesta. Deci asta e contribuția pe care o aduce acest om vis-a-vis de zelotul, vorbește despre Mesia, cum toți îl așteptau acolo, ce însemna așa, dar nu vorbește, și asta spun, eu iarăși pun problema în discuție. Deci se vorbește de înălțarea lui Isus, lui Iesua. Deci eu știu... Aici aveți informații contradictorii. Eu am avut informații când că s-a înălțat, a venit o navă și l-a luat, când că nu s-a înălțat, că a fost dus și crucificat, pe urmă iarăși când că s-a... Deci nu știu acum ce să cred, pentru că de atâtea ori am fost mințit, dar ultima variantă este aceea că s-a înălțat, doar că ei au fost la fel de puțini atunci, cum să spun, sau nu au fost prea mulți comparativ cu restul evreilor, astfel încât când a venit nava să-l ia, au văzut-o numai un număr limitat de oameni. Ați înțeles? De ce? Pentru că ceilalți n-au fost programați să vadă. Eu văd, de exemplu, de multe ori, mai arunc câte o pastilă, așa, cum să spun, când sunt în tramvai sau într-un spațiu public și uite, domnule, despre agent sau despre nu știu ce, văd că 2-3 se întorc și se uit la mine, dar ceilalți trec și ca și cum nu m-ar fi auzit. Și pe urmă animatorul mi-a spus, păi astea nici nu te aud. De ce? Pentru că nu sunt programați să te audă. Ăștia din alte civilizații. Degeaba vii tu să-i spui lui de robii lui Dumnezeu să o facă. Ca și cum ați fi în camere diferite. Așa. Da. Astăzi am încercat să-l lămuresc pe cineva vis-a-vis de treaba asta la finanțe, tot a fost bine și frumos când am spus, fii atent că vine Apocalipsa și dacă ești roba lui Dumnezeu, te paște așa, trebuie să te eliberezi, să spui, când a început să-i vorbesc de asta, bine, trebuie să plece. De ce animatorul lui? Urgent. De ce? Că animatorul lui era omul lui Hristos. Ce faci, bă? Să primești informația corectă. Îmi iei pâinea de la gură, domnule, păi dai, ăsta poate că e robul meu va fi acolo, cum se spune. De pe urma lor o să trăiesc, o să fie robii mei, sau ca să înțeleagă despre ce este vorba. Pentru animatorul, pentru patriotul nostru și combatantul ezoteric din Transilvania, vreau să-i spun odată, la Săcele, Brașov, Hora Unirii, mâine va fi, deci vă rog toți, pe unde sunteți, toți combatanții ezoterici și colaboratorii noștri, dacă se poate, mergeți mâine în piețele centrale și ridicați frecvența de vibrație acolo. Da, avem dacă se poate... o poză și de la sat Sebeș-Paul, o poză frumoasă cu un monument al lui Grigore Vieru, o să vedem rapid de tot. Deci e cea de la Chișinău. Din păcate, Paul nu a putut astăzi să vadă, o să vadă emisiunea în arhivă. Știți că au distrus mormântul lui Doina. Aici este monumentul acesta lui Grigore Vieru, o zi de pomenire a lui Grigore Vieru. Vedeți că l-au făcut simbolic pe cruce. Da. Și inclusiv treaba asta o să spun. INRI, n-am reușit, mi-am atras atenția Iisus Nazarineanu, regele iudeilor. El nu era iudaist, el era mozaic. Mozaist, cum să spun, de aici se vede falsul deja. Ați înțeles? El nu era iudaist. El nu credea în Iahve și în, cum să spun, în ce a fost. Deci, atenție mare vis-a-vis pe agresiune, pe sălaj. În sălajul codaș la locurile de muncă. Deci să audă combatantul nostru ezoteric de acolo și de asemenea mâine să fie și acolo. Deci de ce lovesc acolo? Pentru că acolo e locul pentru horincă. Vulnerabil în băutura noastră națională și afrodisiacă. Fac tot ce pot ca să nu se poată bea. Vă rog pe toți, pe unde mergeți, mergeți și faceți propagandă. Dom'le, vreau o pălincă. De ce n-ai pălincă, dom'le? În România n-ai pălincă. De ce? Faceți propagandă. De ce? Băgați-le în motorul de căutare informația asta, că altfel nu se întâmplă nimic. Așa. Și foarte mult
important este, al doilea mesaj pe care l-am dat, modelul informatic, prezentarea și creaționismul virtual pe modelul informatic. Promovați aceste informații mai departe. Să știți că unii și-au obținut rangurile acum, chiar dacă n-au fost combatanți ezoterici în sensul clasic, dar au contribuit la pregătirea unor materiale, la traducerea lor. Deci puneți în continuare, suntem într-o eră de lumină. Lupta pe lumină, pe informație este mai bine plătită decât era înainte lupta cu săbile și cu, cum să vă spun, și alte treburi și așa mai departe. Deci băgați comentarii, intrați pe site-uri peste ei, deci, cum să spun, contracarații și de aici veți vedea ce iese de aici. Mai am o carte la care vreau să mă refer, am primit-o cu mare greutate, am găsit-o, William Maccoby, Făuritorul de mituri, Pavel și născocirea creștinismului, căutați-o. William Maccoby, spuneți-l la toți, spune același lucru. Deci a dorit să facă o religie astfel încât... Deci făuritorii de mituri. Mituri. Da? Deci un mit poate fi transformat într-o religie și dacă este subversiv, odată, deci este interesat, adică dacă găsești un număr de fraieri, îi adun pe aia și aia tu le propovăduiești și, cum să spun, și treci de pe urma lor, a doua oară faci o religie prin care cineva se bate pe el însuși, cum ar veni. Adică o religie împănată cu blasfemii, împănată cu... Asta vreau să facă cu mozaicii. Și din câte știu eu acum, s-ar putea să nu fie adevărat, sau cum să spun, dar supun atenții, esenienii au făcut un stat Esenia. S-au despărțit unde o Cumram sau ceva. Din câte știu eu, acel stat este posibil să fi dispărut după asta, adică să fi selectat ca ființă colectivă. După cum cei care vor mai trăi în perioada apocaliptică aici și dacă vor mai fi în continuare grupări goriliene care vor rămâne aici, s-ar putea să vadă, de exemplu, că diferite localități au dispărut sau din diferite localități au dispărut porțiuni. Asta înseamnă că s-au dus în România înțeleaptă. Unde s-au dus ceilalți acolo. Deci cele două Românii, o idee... Da. Mai am o problemă interesantă. Uitați-l pe aici pe Dan Diaconescu. Aha. Da? Nu vreau să-l laud eu. Spuneți-mi ce culoare dominantă este în jurul lui și ce vedeți acolo. Culoare albastră. Albastră. Deci l-au luat cașalotienii. L-au luat cașalotienii și uitați-vă și albul, un alb aici sau ceva. Deci nu este... De ce vă spun? Eu nu-l apăr pe el. A fost un potlogar, categoric, asta nu. Dar a fost programat să fie așa. Deci a dus un partid acolo. Din acel partid vreau să spun că este Adrian, diaconul de la Timișoara, care a votat împotriva, singurul deputat de Timiș care a votat împotriva codului penal. Mai sunt și alții, deci din această structură se poate naște și ei deja fac apel. Și domnule, veniți și alții, hai să facem, numai că ei vor să facă Partidul Poporului. Trebuie să înțeleagă un lucru. Nu poți să faci Partidul Poporului, care a fost partidul lui Averescu, să fii să clorezi un partid acum la cu cine? Cu Diaconescu. Mai spui și Dan Diaconescu. Dan Diaconescu, mai spui și Dan Diaconescu. Nu. Lăsați-l pe Dan Diaconescu deoparte, eventual îl faceți parlamentar sau ceva. Cei care puteți și pe Timiș ar putea merge. Cu Adrian Diaconu, cu alții de acolo sau cu, uite, Dacian Cioloș, de exemplu. Da. Foarte frumos. Așa. Deci cum să spun, sigur, da. Este treaba cu pământurile, a luat. Ei, acești oameni ar trebui să se unească și noi vom ajuta sau ceva. Au venit și îmi spun, hai domnule, să facem domnule, eu în prima linie am fost și am văzut ce înseamnă. Știu. Da? Eu doresc să fiu la statul major de acum. De ce? Dacă sunt în prima linie și la statul major nu cine trebuie, ne trădează și vai de capul nostru. Așa. Dacă eu sunt, dacă eu sunt la statul major, în prima linie sunt acolo, puteți conta că acolo este o, cum să vă spun, o redută care rezistă și nu cade. Ei, asta este important. În prima linie, unul cade, vin alții, nu știu ce, dar statul major, dacă cade, a căzut totul. Da, stimați spectatori, o să trebuiască să încheiem emisiunea de astăzi. Mai spun un exemplu. Scurt. Rom Telecom a scos din toate grilele sale televiziunea de firme MGM. Da. Este o televiziune în care foarte multe filme au fost făcute de cașaloteni. Erau filme emoționale, erau filme optimiste, erau filme cu western, între altele. Metro Goldwyn Mayer. Așa, și cu leu. Deci au plecat, sau și asta. Dar și erau și cu lei, cu ce spuneți dumneavoastră. Înseamnă că au plecat lei. Ați înțeles? Da. Deci au plecat lei și s-au dus, dar nu mai are cine să susțină. Trebuie să bage alții și cum să vă zic. Da.
Deci dacă v-au abandonat pe aici, Conoalecu, înseamnă că fie trebuie să vă ia ca șaloteni, fie că... Problema e cum stați cu fumatul încă deocamdată. Deloc? De 5 luni de zile. Da, asta este important și mă bucur. Da, stimați respectatori, ne vedem săptămâna viitoare cu Jupânul Lorin Fortuna din nou la Înțeleptarea României. La fel, prima noastră întâlnire din acest an cu Dan Preda va fi tot săptămâna viitoare, emisiune care se anunță foarte, foarte interesant. Am vorbit astăzi cu Dan Preda și vă pregătim ceva deosebit pentru săptămâna viitoare. Până atunci, rămâneți cu bine, la revedere, o seară cât se poate de agreabilă. Nu pentru o lopată de rumenă pâine, nu pentru pătule, nu pentru pogoane, ci pentru văzduhul tău liber de mâine. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane, pentru lacrima soarelui tău pus în lanțuri.